Dă-te, mă, pula. Stai. Hai să. Nu mai fac. Nu, ai cu apă, Cristi. Cipri, dă-i drumul! Stai cu începutul în placă. Lasă, să pune Să vină așa cu tubuie în pula mea. Dacă ăștia merg să se bată, să iau focul și astea, bă, și merg la bătaie. Vin cu bricheta și cu... Eu vin cu șpăi și Cristi cu bricheta. Puterile potriva răului. Stai să prind asta, ca să arde. Las că aia arde așa, mă. Aici că stai, lasă să-i dau foc acum. În locul tău ești la foc în voie. Uite și lemne, stai. Nu alea, bă. Vreau să vezi că s-o prins. Ok, pleacă să-i dau drumul la foc. Vezi să nu știi. Dă-i de aproape, înainte. Oh! Am ferit în timp. Ai venit în timp? Hai că stai. Dă un pic. Uite-i ca pentru. Stați un pic pe acolo. Mai agită, sără. Că Bă, bubuie. vezi că bubuie, nu te apropia că bubuie. Bă, prostule! Iar? Ce mult de acolo că am uitat publicitate. Cipri, don't! Cipri, asta că o dai cu piciorul în el, bă! Cipri, don't, dumbass! Dai, bă, cu piciorul în el! Cipri, don't! Dai, bă, hai! Da, mă, să mai facem foc. Hai, du-te. Hai. Să nu prea de mult! Nu mai trebuie foc. Hai, uite, și asta e. Hai. Mă ia tubul ăla de acolo în pula mea. Hai că mă mult. Dar nu cu boitoare spre eu. Mai studiat, doar ghișe. Aruncă pe stradă. Aruncă pe stradă. Aruncă-l până la Dicea. Uitați magia. Aruncă-l, mă, pe stradă. Unde mă dă? Bă, măi, n-ai tu pe sărac pe post. N-ai tu peu. O, toată ta. Aha, dar oricum n-ai tu pe sărac. Poți să știi că nu. Luare tu? Aruncă-l, mă, în pula mea. Pe foc, aruncă. Uite aici, la aruncă. Bravo. Ești băiat fain. Ești băiat fain,